Steaua merge înainte, simbol sacru pe pământ. Când îi Ibrahim odată, stea din cerul tăietoare, conducea pe coronații lumii către leagănul cesiu. Fia României, frații mei de sânge, răscoliți cenușa vetrei strămoșești, în căpaia slavei, din trebuta încinge, inimile noastre mari și bărbătești. Trăiască, frați, unirea! Unirea e puterea, puterea e mărirea, mărirea propășirea, unirea e viața, lumina și averea, unirea e libertatea, unirea e fericirea. Azi, într-o unire, toți să ne silim, să dăm țării noastre vie strălucire, să o înălțăm cu fața până la nemurire. Frați români din lumea întreagă, tresăriți în cânt de dor și cântați unii de slavă pentru graiul munților. O Hristoase ne ferește de dușmani și de păgâni și pe țară a ta pace mult dorită de români. Potolește tu furtuna, stinge focul dintre frați și fă să sorbim iubirea cei ce suntem adunați. Noi am fost creștini pe vremuri când păgânii vreau prin lume și avem martiri ai legii și avem martiri români. Te rugăm, Hristoase, Doamne, să ne ierți că te-am uitat, pentru că păgânii lumii de tine ne-au depărtat. Potolește tu furtuna, stinge focul dintre frați și fă să sorbim iubirea cei ce suntem adunați. Zbuciuma de ură mare, neamul nostru românesc, n-are liniște și frații între ei se dușmănesc. Doamne, Tu ne-ai dat poruncă, demnitatea să o păstrăm, să iubim pământul țării, slavă țării să cântăm. Potolește tu furtuna, stinge focul dintre frați și fă să sorbim iubirea cei ce suntem adunați. Potolește tu furtuna, stinge focul dintre frați și fă să sorbim iubirea cei ce suntem în Carpați. Aho, aho, românii mari, bun noroc la gospodari, urăturile frumoase, că de la bătrâna masă, de la Traian împăratul, de că s-a zidit-o satul, de la daci, de la romani, de acum 2000 de ani. Frați, luați-vă de mână și formați-vă un popor, ca istoria română să-l respecte cu amor. Trageți ora cu împlăcare din Carpați până la mare, să răsune munți și voi, trageți ora mai plăcări și să afle lumea toată că românii la oaltă. Hai să dăm mână cu mână cei cu inima română, să învârtim hora frăției pe pământul României. Iar din holde, iară piară dușmanii din țară, între noi să nu mai fie de
sări de sărbătoare, popor voinic din voi și lungi, și te mai vedea odată oare pe cum te-a legat atunci. Povestea vremii ne învață că orice ran are leac, dar un curcare așa măreață spune și toate la un geam. Pe români cu inimă și suflet îi iubesc ca și pe frați. Pentru români sunt gata să mă jecăiesc cu brațul, cu mintea, cu sufletul, cu inima sfântă.